În seara aceasta la Capricii, mama Dianei a intervenit în legătură telefonică directă și îi spunea Dianei că îi pare rău pentru momentele grele prin care trece acum, că tot ce a depins de ea a făcut și că pur și simplu nu se potrivesc, nu au fost făcuți unul pentru celălalt. A zis despre Sorin că este un băiat bun, dar că ar fi bine ca acum să se detașeze unul de celălalt și doar să se salute. Mama Dianei a fost întrebată și dacă peste câteva zile Sorin își va da seama că de fapt pe Diana o vrea și își dorește ceva cu ea, să-i mai dea o șansă. Diana și dumneei a răspuns categoric nu. Dar a spus așa pe un ton foarte dulce, însă a fost destul de fermă în ceea ce îi privește pe cei doi și îi spunea Dianei că perechea potrivită pentru ea o să apară.